Salut! Sunt Marius de la Ce Fumăm. Astăzi mă duc către evenimentul BASM, unde o să încercăm Gurkha Ear of the Dragon by Oliva. Un trabuc destul de rar, pentru că s-au produs doar 2000 de cutii a câte 10 trabucuri. Noroc că am trecut primul, pentru că îmi uitasem cardul SD de la cameră. Bine că n-am ajuns acolo. O să mă întâlnesc cu Cezar acolo și vedem cum o să fie și seara asta. Da, cred că o să trec peste salutul ăsta, că mă uitam la clipurile noastre și tot timpul suntem salut, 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 sunt Marius, salut, sunt Cezar. Nu cred că mai e nevoie de prezentare odată. Și a doua, nu e potrivit, așa zic. Mă rog, Marius ce că e catchphrase-ul nostru, dar aș profita de ocazia asta acum că nu e el aici. Că, na, așa e, doi oameni fără permis acum. Mergem pe jos cu metrou, ne vedem direct la locație. Deci fără saluturi. Vă propun spre degustare un trabuc în ediție limitată, făcut de Gurkha. Este anul Dragonului în colaborare cu... Iar în asociere avem un brandy absolut fabulos, Cardenal Mendoza, se numește Carta Real. Și despre acesta o să povestim mai multe imediat ce vă servesc și cu trabucul. Cum spuneam, Gurkha, anul Dragonului by Oliva. Este o serie lansată în 2024 pe care Gurkha a produs-o în 5 etichete. În primul rând, anul Dragonului by Gurkha și în al doilea rând, anul Dragonului în colaborare cu alți 4 mari producători de trabucuri precum Oliva, AJ Fernandez, Oscar Valladares și Ernesto Perez Carillo. Fiecare, bineînțeles, având și imprimându-și viziunea și viziunea în primul rând a sa asupra fiecărui blend în această colaborare. Pentru că dacă în mod obișnuit Gurkha anul Dragonului este făcut în colaborare cu Tabacalera El Artista, despre care știți că produc și acea ediție de 35 de ani aniversară a Gurkha, pentru celelalte patru expresii, pentru celelalte 4 etichete, trabucurile sunt rulate la fabricile acestor producători. Respectiv, în cazul acesta, la Oliva în Nicaragua. Avem o frunză de înveliș din San Andres, Mexic, o frunză de legătură din Camerun și o umplutură din Nicaragua. Știți cum spun cum am spus de fiecare dată. Ce s-a văzut pe cameră cum ți-a suflat fumul în față? Pentru că experiențele sunt întotdeauna... Nu? Uite ce, a fost o provocare. Bun, Cum mi se pare? Experiența, brandy-ul, trabucul. Și brandy-ul. Cu el aș începe, că e foarte interesant. Mi se pare că are gust și de cireașă afumată, și dulceag, și de stejar, și de sherry, și de toate. Noi am primit și ăsta. O monstră. Eu sunt foarte sigur că o să-l beau aici. O monstră. O să-l beau aici, nu o să mă încarc de acasă, că e foarte bun și băieții ăștia n-au dat foarte puțin. Dar știi ce e o monstră? Da. Monstră? Da. Nu știu. E femeia la monstru. Nu? Presupun. E atunci când se comportă femeia ca un monstru. Ah, ok. Am crezut că am trecut peste glumele astea. Nu, astea ne-au adus aici. Astea ne împing în jos, din ce în ce mai jos. Mamă, cât de puțin este în mostra asta. Păi vezi că scrie pe Da, 005. Da. Mi se șoptește din regie că ce am primit aici este diferit față de ce am băut mai devreme. Dar eu cred că o să fie la fel de bun. Hai să vedem. E diferit. La fel n-are cum să fie. E diferit. Nu mai e niciodată la fel. Nu mai e la fel de... E foarte diferit. Niciodată nu o să mai fie la fel. Ăsta e mai spiritos, mult mai spiritos. Deci s-a zis acolo, dar n-am filmat. Ceea ce am și eu în intro, înainte să mă întâlnesc cu tine, că trabucul ăsta a fost produs în doar 2000 de cutii, câte 10 trabucuri, și pe România am avut 50 de cutii. Și aici avem 6 cutii, cred, ceea ce e foarte bine. Da. O altă chestie foarte interesantă. Da, e un trabuc foarte reușit. Mie-mi place. Bun, acum treaba tu, cum mi se pare Dar să nu tai asta. Altceva am discutat la eveniment, oricum. Da, nu, dar îmi pare rău că discuțiile mai interesante au fost când ai oprit camera. Ce să fac acum? Eu cred că pe alea le vrea lumea. Cum ți se pare trabucul?
Nu știu ție cum se pare. Ah, ok, asta e. Știi că sunt oamenii aia care pun o întrebare, de fapt, vrând să spună ce gândesc ei despre subiectul ăla. Cum ți se pare? Și când încep să zici, cum ți se pare trabucul? Să știi că... Mie mi se pare că e foarte pământios, nu crezi? Da. A fost pe gustul meu. Să vedem, Da, cum, și ție ți s-a părut că e așa nicaraguan? să vedem cum va evolua, pentru că ar trebui să aibă ceva tranziții. Are și forma asta. Care se cheamă cumva, a zis George și am uitat. E un double figure, dar se cheamă cumva Nu e torpedo? cu S, a zis. Ok. Am uitat, uite să-l Nu știu, că întrebăm eram pe el. angrenați în alte discuții. Da. Și eticheta super frumoasă, poate vă reușesc să o arăt la cameră. E cam așa. Că eu am dat-o jos. Cam așa. Ce vreau să zic față de reputația Gurca, nu s-a desfăcut. Să știi că da, eu am avut o găurică strâmb. la început, dar după nu n-a afectat arderea sau ceva. Te-ai Sau purtat brou. frumos cu ea. M-am purtat frumos cu ea. Da? Nu Păi am și de lărgit ce n-ai mai găurica aia. avut-o? N-am lărgit găurica aia, am ars-o pe lângă. Am înțeles. La cealaltă găurică. Tocmai ce ne zicea lumea, că putem să fim și civilizați. dar Cine se e pare mama că- ta? dar se pare că lumea care Dacă nu vorbește. e live, ideea e că dacă facem live, eu îmi dau seama că se uită și mă cenzurez să zic. Dar acum că nu știu ce o să rămână în final, Zici ce vrei, că oricum zic se ce pare, vreau. nu? Oricum, astea sunt glume, Se dar pare de la clasa montaj. 6 mi-e și rușine că fac asta. Și îmi place că dacă nu fac glume proste, mă întreabă lumea dacă sunt ok. Da, așa e. Simt un gust de piele. Efectiv, piele. Da, piele și pământ mi se pare. Piele și pământ, da. Dar nu e spicy deloc. A fost când l-am aprins, primul fum. Ai încercat să faci retrohel? La început, nu, acum da. La început era destul de... La început am făcut retrohel, că știam că o să fie super Da, am tare. încercat eu și era. Da, și mi se pare că predomina așa notele astea de pământ și piele, dar sunt cumva combinate, se mixează. Eu am trecut la brandy-ul celălalt, care este super bun și ăsta. Că, nu prea sunt mare băutor, adică nu-mi cumpăr de obicei să beau acasă, dar ăsta chiar mă bate gândul să-l cumpăr, că este foarte bun. E foarte... Zi. Și e foarte potrivit pentru trabuc. Asta da, Mai asta mult decât un într-adevăr. coniac, după părerea mea, și mai mult decât whisky-ul. Eu mă gândesc dacă ni se pare așa complex, pentru că nu bem în general brandy. Adică, uite, când ne-a adus primul pahar și am luat o gură, a fost așa foarte, zic, mamă, câte arome. Eu mai deodată. beau brandy, dar nu era ceva atât de bun. Nu știu, dar erau multe arome dintr-o dată. Știi? Și cumva, ce mi-a plăcut la prima gură pe care am luat-o, deși erau foarte multe arome, cumva m-au lovit așa pe rând. Da, Adică n-a fost deodată și zic, stai, ce e ăsta, ce e ăla, ce e ăla. Și atunci, la prima degustare, am rămas cu un aftertaste foarte bun, așa de cireașă, ușor afumată, spre confiată, dar nu atât de dulce. Mamă, și ăla mi-a plăcut foarte mult. Și într-adevăr, dacă iei o gură din el și după aia tragi din trabuc, Se completează super Asta e o bine. chestie pe care am început să o fac de când ne-a tot zis George. Atunci să Și eu la încercăm fel. și așa și invers. Adică odată să iau din băutură, să-mi clătesc bine gura cu el, cu băutura, după care să iau un fum de trabuc. Și ne-a zis atunci să încercăm și invers. Întâi să tragem un fum și să luăm o gură de băutură. Și de atunci am început să le fac astfel. Deci din nou ți-a prins foarte bine că ai venit la eveniment. De nu știu ce îmi pare rău, că la alte mese se râde și aici suntem serioși. Și nu știu. E vina mea, e vina ta. Cred că pur și simplu e vina noastră împreună. Nu știu, nu e ok. Ceva nu e ok. Da, îmi place la evenimentele astea că... Deci că mi-ai dat play, știi? Moș Crăciun și prietenii săi. Îmi place la evenimente... Da. De unde ești tu de loc? Moș Crăciun și prietenii săi. Într-o pădure plină cu braj. Vreau să zic că îmi place la evenimentele astea că... Mă rog, era și adus trabucuri care nu se găseau încă sau abia erau puse Sau de-abia la au apărut, da. vânzare. Îmi place că ai ocazia să încerci niște trabucuri la care poate nu te gândești, știi? Adică în loc să duci să cauți tu ce a mai apărut și așa, vine spre tine informația Probabil n-ar fi respectivă. cumpărat gurca să ne magazin, Nici eu nu într-adevăr. cred că l-aș fi luat pe ăsta, probabil. Dar, pe de altă parte, mă gândeam că dacă aș vrea să încerc un trabuc și să-l simt așa, toate aromele și toate cele, n-aș face un mediu ăsta, dacă m-ar interesa un trabuc foarte mult. Da. Pentru că aici se mănâncă, oamenii se dau Deci cu parfum, acum- sunt chestii de genul ăsta, știi? Deci te acum afectează- ajungi la vorba mea pe care a zis-o acum Da. niște episoade în care ai zis că eu la evenimente nu mă bucur de trabucuri.
Mă bucur mai mult de socializare și Exact. de... Dar nu poți să stai să te concentrezi la trabuc. Mă bucur de a fuma un trabuc, dar nu de el în sine. Așa e. De ce arome are sau... Mulțumesc. Le simți, evident, și așa, dar sunt multe alte lucruri în jur. Mulțumesc, asta voiam să aud că am Da, dreptate. n-am zis că ai dreptate. Dacă... Nu, dar s-a dar înțeles. că am zis la ultimul episod, parcă. Știu. Am dat pe replay. Am dat pe repeat. Iar avem un delay e o diferență între noi. Vino mai așa că nu se vede. Mă rog, fumez cum fumez eu de obicei, mult mai lent, ce să mai... Uite, acum că s-a mai liniștit așa atmosfera pe final, poți fi mai mult atent la trabuc. Și îți pare că se păstrează gustul, acum ești tu și de piele așa și de pământ la el. Nu o să te întreb din nou cum ți-a părut trabucul, cum ți-a părut evenimentul. E fără repetiție, că am zis deja. V-a spus domnul. Mi s-a părut că și George, deși e răcit și n-are voce, a fost mult mai... A dat mai mult, așa, știi? A vorbit mult, era implicat, entuziasmat. Corect. Dar sunt foarte mișto evenimentele astea, afli și lucruri noi, te vezi și cu oameni cu care îți place să stai să fumezi. Ce să zic, iarăși, că dacă știam, veneam de mai de mult. Da. Cum ți-a părut ție? Mai liniștit așa. Mai ales pe final, acum mi se pare că s-a... Mizilicu a lăsat de dorit Deci de data începe biful, asta. așa? Începe biful. Am Ce te-a mâncat un supărat, bif Marius? tartar. Da. Ce te-a supărat? Începe biful. Mizilicu, da, a fost super A lăsat gustos. de dorit, a? A fost super gustos. Păi dacă nu știi de ce să te aștepți, vii la un eveniment de ăsta, Vine mâncați, vii mâncat. Da, după ce ai mâncat, nu ai Bine, mâncat. cred că n-ar trebui să tratăm evenimentele astea ca pe nunți, știi? Unde te Adevărat. duci și... Na, nu o să vină sarmale, nu o să danseze nimeni cu puiul. Te obișnuiești într-un fel, știi? Da, asta e riscul mereu când înveți pe cineva. Când înveți pe cineva cu binele, dacă continui cu bine, nu-l mai apreciază, știi? Corect. Și tot timpul trebuie să vii cu mai bine, mai mult, mai bine, mai mult. Și dacă odată ești la nivelul dății trecute, deja se simte o lipsă. Corect. Deci, na, de la început e bine să înveți și cu rău. Cum e vorba aia, că trebuie să treci prin iad ca să înțelegi paradisul, nu? Așa e. E greu să... Vorbești după mine? Nu, da. Mă umbrește aici, nu? Da. Dar e greu să... Când vii la un eveniment ăsta, să faci balanța când să filmezi, când să te bucuri de eveniment, știi? Da, înțeleg. Când să vorbești cu oamenii, e complicat. Deci ar trebui să ne aprecieze mai mult cei care se uită la noi. Păi știi că mă gândesc mereu că nu se aprecia destul. Brandy-ul mi-a plăcut foarte mult. Ala, într-adevăr, a fost o surpriză așa plăcută pentru mine. La fel cum a fost la ultimul eveniment. vinul? Da, foarte bun. Și foarte bună asocierea. Da, așa e. Și de asta am că îmi plac evenimentele astea, că aduc ceva nou în experiența fiecăruia de aici, probabil. Și sunt niște de trabucuri pe care nu le fumam în mod normal, poate nu te duce să le iei dacă le luai din magazin sau... Da, mi se pare că cumva sunt alese bine, că sunt niște lucruri diferite, cum ai zis, pe care nu le-aș lua și atunci le încerc în cadrul ăsta. Na, păcat de oamenii care nu vin, că ei nu fac asta. Păcat în primul rând că n-au ocazia să se întâlnească cu noi. Da. Trabucul ăsta pare că o să aibă un final, o să aibă un sfârșit, adică devine mai amar, e clasic, se pare. Evenimentele astea sunt foarte bune și pentru începători. Pe noi nu ne avantajează atât de mult cum i-ar avantaja pe niște începători. Da, și pentru că începător. Cel puțin eu vorbesc în numele meu. Nu ești. Eu vreau să tu știi cum rămân, să da. aprinzi un trabuc, tu știi cum să tai un trabuc. Da, dar asta nu înseamnă că am, nu știu, experiența altora. Da, știi măcar cum să începi. Că nu ai făcut asta și nici nu te-ai uitat pe YouTube la... Sper că știu cum să fac. Nici nu te-ai uitat pe La YouTube la clipul ce tău? fumăm. Nu știi cum să-l tai, nu știi cum să-l aprinzi. La asta mă refer. Tu știi că te-am învățat eu, dar... Am avut acasă. N-am avut nevoie să mă uit pe net la alții. Da. Da, așa e, într-adevăr. Că are George la început de fiecare dată partea asta în care îți explică cum se aprinde, cum se taie, Exact, ce ar trebui să cauți în trabuc. corect. Și mâncarea foarte bună aici la bază. Acum vrei să... Nu, pe în lângă general. Mizelic. Aha. Este. Și au preparate speciale, așa. Da. Și uite ce am aflat ce azi, că la 6 luni updatează mereu meniul. Și uite, este unul dintre puținele localuri din București unde poți să mănânci stridi fresh. Știi? Și super bune. Asta zic, chiar e un local special. Este.
este și îmi place că au deschiderea spre a face evenimente de genul ăsta. Exact. Și nu uitați că dacă veniți aici și spuneți că ați venit de la noi de pe canal, aveți 10% reducere. Eu am uitat, sincer. Eu am ținut minte. Dar vezi, eu nu m-am bucurat de reducerea asta când am venit să mănânc aici și am zis, e canalul meu, nu pot să zic că am venit de pe el. Eu am văzut niște băieți pe YouTube. Da. Vii și tu, exact, știi cum sunt memorile alea cu multe conturi din alea free făcute. Da, Îți faci poză odată cu mustasă, odată cu pălărie, odată cu ochelari, cu na. Așa facem. Revenim cu outro. Nu e ăsta? Nu e. Nu e, mă mai ții aici. Bun, băieți. Bun, băieți, cine? Băieții Urmăresc numai care băieți sau ce? Da, asta da. A, să vezi, zici. S-a terminat și evenimentul ăsta. Am ajuns iar să ne uităm în vitrine. Mergem la metrou? Corect. Na, ca orice seară. Mie mi-a plăcut. Și mie mi-a plăcut, că de-aia am și revenit, că mi-a plăcut în general. Trabucul extraordinar. Brandy-ul și ăla super bun. Da, mi-a rămas în minte mai mult brandy-ul decât trabucul de data asta. Și, na, experiența, ca de fiecare dată. Corect. Nu uitați să ne urmăriți pe Instagram, la _fumăm. Ne vedem și la evenimente. La evenimente, da. Da. Dacă ne vedeți la evenimente, veniți și ne salutați. O să vă ignorăm, da. Da. E normal și cu succesul ăsta se mă aruncă la cap. Glumesc, bineînțeles. Seară bună! Salut!